echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vorbim despre de ce narcisicul nu manifestă regret. Multe dintre victimele narcisicului rămân cumva agățate în această suferință vis-a-vis de faptul că, spun ele, niciodată nu a spus îmi pare rău, scuză-mă, iartă-mă, mi-aș fi dorit să fie altfel sau orice altceva care ar putea cumva să panseze suferința produsă. Cu disperare, victimele, supraviețuitorii relației narcisice își doresc încheierea acestui eveniment, acestei trăiri, acestei perioade sau acestui episod din viața lor. Cu disperare, pentru că își doresc să se vindece, își doresc să meargă mai departe, însă au nevoie de încheiere. Și încheierea, de obicei, o avem când avem o acceptare din partea celuilalt. Accept că ne-am separat, accept că n-am fost un partener sau o parteneră bună, accept că lucrurile n-au mers între noi. Poate se putea și altfel, dar n-a fost să fie. Însă, o minimă remușcare, o minimă căință ar îndulci puțin perspectiva și ar crea sentimentul acela de umanitate. Regret că n-au mers lucrurile bine, dar pot să accept că nu puteam să mergem mai departe, nu puteam să fim un cuplu în continuare. Însă în toată această dinamică, în abuzul narcisic, nu există niciodată îmi pare rău. Nu există niciodată vreo urmă de regret, vreo urmă de blândețe față de victimă sau de compasiune pentru ceea ce trăiește victima. Iar asta este șocant și ține victimele blocate. Narcisicul produce foarte multă nedreptate și instinctual uman este să întrebăm de ce. Ce-am făcut așa greșit? Ce-a fost atât de rău în mine de a provocat atâta ură și furie din partea ta? De ce mă urăști? De ce mi-ai făcut atât de mult rău? În procesul de vindecare există etapa furiei. După trăirea suferinței apare furia. Furia că mi-ai făcut asta. Desigur, furia nu este îndreptată doar către celălalt. Este îndreptată și către sine. Însă o menționez în mod special pe aceasta către celălalt. Pentru că este vorba despre un abuz. Este o nedreptate pe care victima n-a provocat-o. Mai mult decât atât, nici nu se aștepta la asta. Adică sacrificiul de sine pe care îl face victima să poată exista și trăi în această relație nu justifică cu nimic atâta ură și atâta furie din partea narcisicului, atâta dorință de răzbunare, de distrugere și de a face rău. Tocmai de aceea victimele spun, ok, pot să înțeleg că tu ești mânat doar de ură și doar de furie. Mi-e greu să înțeleg, mi-e greu să accept. Dar măcar spune că îți pare rău. Chiar dacă nu o crezi, chiar dacă nu o simți, măcar spune. Narcisicul refuză să facă asta. Și pe de o parte refuză să facă asta din cauza răutății care îl face să se simtă viu și puternic. Pe de altă parte refuză să facă asta ca să nu se umilească în fața victimei, să nu lase garda jos, să nu-i dea putere victimei. Este, după cum vedeți, un raport de dominare și putere care nu se termină niciodată, care este gol de orice amprentă de umanitate. Lucru care este foarte dureros pentru victime. Și spun mereu, aș putea să închei povestea asta dacă ar fi existat măcar un regret, măcar o remușcare, undeva, ceva, cât de mic,
Dar aș fi putut să trec mai ușor peste asta, aș putea să renunț, să dau drumul, să mă vindec, să-mi văd de viața mea mult mai ușor. Nu m-ar durea mai puțin, ci aș putea să accept. Vedeți, narcisicul, pentru că este gol în interiorul său, pentru că nu are empatie, în primul rând că nu-i pasă ce simte altcineva. În al doilea rând, el se simte îndreptățit să facă rău, pentru că el consideră că este un om bun și face rău numai dacă îi se face rău. Bineînțeles, este tot o fantezie, la fel ca fantezia iubirii, dar el o crede. Și dacă nu-mi pasă de celălalt, iar celălalt mai este și rău și mă provoacă să îmi readuc dreptatea, să-mi reiau controlul, să te subjug din nou, de ce să-mi pare rău? Pentru că pentru narcisic, acest comportament de abuz este dovada iubirii. Acest comportament de răzbunare și de a face rău este îndreptarea nedreptății. Își face dreptate singur. Nu există limite în a face rău dacă îmi oferă dreptate, îmi descarcă furia și frustrarea și dacă tu ai provocat asta, tu ai cerut-o. De ce să-mi pară rău? Pe lângă orgoliul nemăsurat și mândria asta, care îl face să se simtă grozav și extraordinar dacă face rău, mai are comportamentul ăsta de lipsă de conștientizare a regulilor și a consecințelor, totodată implicit a efectelor. Fiind un copil de 3-5 ani, infantilizare, dificultăți și incapacitate de relaționare umană, tot ce face este greșit. Tot ce face este în exces, este pe dos, ca un copil răutăcios, capricios, tot timpul nemulțumit. Lui nu-i pare rău că este așa. Pe el îl amuză. Pentru că la momentul la care el s-a disociat de propriul eu și a creat acea fantezie a grandiozității, a făcut-o ca să supraviețuiască, dar în același timp și să se răzbune pe ceilalți. Nu-mi pasă de voi, voi nu contați pentru mine. Tot ce am suferit eu acum nu mai mi aparține, a dispărut, este nici măcar o amintire, se separă complet de ea. Și atunci, părerea de rău ar trebui să existe dacă aș fi eu un om integru cu un set de principii, valori, norme, reguli pe care le încalc din greșeală și îmi pare rău. Sau am un puseu de emoționalitate copleșitoare și fac un lucru greșit pe care regret ulterior pentru că văd defectul. Însă la narcisic, în momentul în care creează acea idee fantasmatică a grandiozității, se decuplează de tot de el. Este ca și cum el trăiește separat de el, uitându-se la povestea vieții lui și jucându-se. El se joacă cu viața lui, el nu ia nimic în serios. În momentul în care s-a detașat de el și a creat acea iluzie a grandiozității, s-a detașat și de consecințe. Copilul acela de 3-5 ani nu conștientizează că există consecințe, pentru că nu gândește pe termen lung, pentru că nu are un raport între bine și rău, are doar ce vrea el. Narcisicul, decuplându-se de propria persoană, nu crește niciodată, rămâne la acel stadiu. Acel stadiu este o tulburare de gândire. Nu există consecințele, nu există efectele. Iluzia grandiozității, această fantasmă a unicității, îl decuplează de responsabilitate. El nu mai are responsabilitate, nu mai există decât grandiozitate. Nu mai punem că această grandiozitate presupune perfecțiunea.
El este imaculat, el nu greșește niciodată cu nimic, tot ce face el nu aparține lui. Proiectează asupra celorlalți, tot ce nu-i place la el pune la ceilalți, pentru că el s-a decuplat de el. El nu poate avea aceste lucruri. El e perfect și minunat. Și atunci tot ce manifestă el, care nu este al lui, care nu este acceptat ca fiind al lui, o deplasează și o proiectează asupra altcuiva. Nu poate să-mi pară mie rău că tu ai făcut o greșeală. Nu poate să-mi pară mie rău că tu ai făcut ceva care pe mine m-a făcut să fac asta. Eul acela grandios, imaginea grandiozității pe care a creat-o este perfectă, este intangibilă, este scutită de repercursiuni. Narcisicul nu este supus regulilor, el este peste reguli, el este mai mult decât regula. Regulile sunt pentru muritori, pentru ceilalți, pentru cei banali. El este special. Joaca aceasta de a efectul, de a răspunsul, el nu se ia pe el în serios, el nu consideră că faptele lui sunt ale lui. E o joacă și jucându-se, de ce să fiu pedepsit pentru asta? De ce să-mi pară rău că m-am jucat? Mie îmi place să mă joc. Mie îmi place să vreau, nu-mi place să nu mi se dea. Mie îmi place să fiu minunat, nu-mi place să nu se recunoască că sunt minunat și sunt extraordinar. În această joacă este inclusă absolut manipularea și seducția. Datorită acestui comportament al lui de manipulare și seducție, crede-mă, vezi-mă ca pe un copil rănit, vezi-mă că-s perfect, vezi-mă că sunt grandios. În această seducție, el se așteaptă ca și repercursiuni să aibă parte de tratament special. Pe mine mă scoți din încurcătură, eu mă descurc, mă duc, vorbesc frumos, păcălesc, influențez și eu nu plătesc consecințele. Efectele nu sunt la mine. Faptul că ceilalți s-au supărat că eu am făcut ceva e problema lor, nu e a mea. Eu fac ce fac eu, ceilalți e problema lor. Eu fac ce e corect. Pentru că mă interesează dominanța, mă interesează supunerea, mă interesează să-mi valideze grandiozitatea, mă interesează să-i seduc să facă ce vreau eu și să scap de consecințe, mă interesează să îmi recunoască faptul că sunt special și mie regulile nu mi se aplică, să-mi recunoască faptul că așa unic, special, minunat cum sunt, eu sunt intangibil, la mine nu ajunge nimeni. Ca atare pot să fac orice. Nu contează, orice rău. Narcisicul știe foarte bine ce face. Știe foarte bine că face rău. Știe foarte bine că produce rău. Diferența este că el consideră că tu o meriți. El se consideră îndreptățit să-ți facă rău pentru că el a avut un disconfort, pentru că el trebuie să fie peste tine, pentru că el trebuie să fie peste reguli, peste societate, peste orice. De ce se pare rău? Pentru că de altfel se mândrește cu faptul că este un copil orgolios, invidios, suspicios, hipervigilent și hipersensibil la nedreptate. Se mândrește. Consideră că asta înseamnă un specimen superior. Asta înseamnă să fii cu adevărat puternic. Nu are niciun motiv pentru care să-i pară rău. Viața pentru el este un război, iar el trebuie să câștige războiul. Viața și lumea sunt ostile, dar el este mai deștept, mai puternic, mai vigilent, mai rău decât toți la un loc. Și asta îi face plăcere, pentru că de fiecare dată câștigă. Este o fantezie.
Este mai rău decât un film SF, pentru că, în general, filmele SF, science fiction, se mai inspiră din realitate. Asta este un delir sistematizat, cronic. Este total dezlipit de realitate, de normalitate, de logică, de cursul firesc al lucrurilor, de ordinea universului, de orice. Este pură halucinație, fantezie care îi conduc și îi ghidează viața. Victimele care așteaptă, îmi pare rău, de la Narcisic, vor rămâne cu această mâhnire pe suflet, pentru că lui realmente nu-i pare rău. Ceea ce este important să știți este că n-are a face cu dumneavoastră, n-are nicio legătură cu dumneavoastră ca persoană, cu ceva ce ați făcut sau n-ați făcut, ce are legătură doar cu propria lui incapacitate de a fi în realitate și în contact cu ceilalți. Doar atât. Este doar el cu el, în unicitatea lui, în minciuna în care trăiește și pe care se chinuie să o creadă și el. Doar ca să supraviețuiască durerii de a nu fi absolut nimic printre ceilalți care sunt. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.